În fermecătoarea Transilvanie, între munți și păduri pline de taine, am căutat firul unei tradiții care continuă să trăiască prin mâinile oamenilor. Pașii ne-au purtat din Maramureșul istoric către țara Oașului, țara Beiușului și țara Zarandului, până în țara Bârsei și țara Făgărașului. În toate aceste locuri, în sate răsfirate printre coline, oamenii păstrează vie o artă străveche, încondeierea ouălor. În perioada Paștelui, ulițele prăfuite, pomii înfloriți și bisericile de lemn cu turnurile lor ascuțite veghează tainic peste gesturi simple, dar pline de sens. Aici, în tăcerea satului, arta încondeierii ouălor devine un limbaj comun, o punte între generații, o dovadă că patrimoniul cultural imaterial nu este doar o relicvă a trecutului, ci un mod de a ne trăi prezentul cu rădăcini adânci și cu aripi deschise spre viitor. Mama, un fund de lemn. Uite aici, pregătit. Am avut noroc de bunici care, nu știu, mi-au alimentat dragostea față de tot ce e tradițional și au reușit să îmi și strângă tot felul de obiecte. Da. Asta a fost la noi. Din fericire, încă era acasă pe când am crescut suficient de mare să le știu, să le știu aprecia. Casa deja a devenit aproape un muzeu. Când se mai supără pe mine, le spun că nu toată lumea are privilegiul să trăiască într-un muzeu cum trăim noi. Maria? Da? Da, mă mai duc să mă uit în casă. Da, dar și-mi este ceva, cum să zice, cârpă la noi. Mă duc să mai aduc un pic de apă. Și să aducă ouăle un pic, să le spălăm, să le punem să se șearbă. Maria? Da? Scuza-mă. Adus așa, are de... Te-ai le-ai dus aici? Păi, ălea de rață care mi le-ai dat, ălea albe și cealaltă de găină. Da, bun. Stai și ala de albine. Aici am vopsele. Vopsele roșii. Ce vopsele aveți? De unde? Astea le-am cumpărat de la niște femei verde. Verde roșu. Roz. Le treceți doar așa puțină culoare sau mai adăugați apă oare? Nu, spirit sau țuică. Spirit sau țuică? Da. E prima dată când aud de spirit sau țuică în culoare. Nu, n-am mai întâlnit. Le spălăm în asta apă și apoi... Și hai să închinăm de bun venit. Vrem înainte. Și apoi ce facem dacă nu ies ouăle bine? La mulți ani, sănătate. Bine ați venit în Oaș. Româna, ce faceți? Da, ia măturai o polul ăsta, să vezi mai pică. Nana, sunteți greu de găsit. Așa? Da. Cum? Am intrat noi. Așa am ajuns vedetă. Așa se vede la mine. E pregăție și numai. M-am sculat de dimineață numai. Nu poți face cum vrei. Mă îmbrăc. Da. Vă îmbrăcați. Da. Îmi port. Vreți? Dacă te filmați, Dacă îi musai cu plăcere. mi-e și drag.
portul ăsta. Și vă spun că ori India-i mea, îmi pare că nu-i port ca al nostru. Tu, mai dobro, nu. Ați pregătit înăuntru ceva? Ați pregătit Da, da. înăuntru, da? Da. Pentru că afară nu se poate face, că trebuie să stea pe foc. De tânăr, de vreo 13 ani, de la 13-12 ani am început să încondiez. Cu mătușa mea, ea încondiată, iar de la tinerețe, pe urmă, când m-am măritat, am venit mama soacră, încondiat și cu ea tot, până acum, tot așa. Și cum se numește instrumentul ăsta cu care lucrați? În ucraineană. Teșoc noi spunem, eu știu, în limba română nu știu Un fel cum de să pix. trec. Un fel de pix. Așa Pentru ziceți, ou, da? nu? Să vă spun povestea condeiului, Da. cum este făcut. Deci, acum avem condeie mult mai fine, dar inițial le făceam noi, din tablă de aramă, foarte subțire, pe care o răsuceam pe ac și făceam 2 urechi. Și luam un găteș de la măturoiul din curte. Explică ce e gătejul. Știți ce e măturoiul, da? Mătura cocea mătul în curte. De acolo se lua o bucată, mai nu foarte subțire, dar nici groasă, așa, cam grosime, cam tot așa era. Și crestam bățul ăla și băgam condeiul și o ureche o lăsam într-o parte, o ureche în alta. Și legam cu ață de cânepă. Cânepa rezistă la foc. Cred că de pe la 4 ani mă zgăleam cu sora mea e mai mare decât mine, cu 10 ani. Și la noi venea o femeie bătrână, o chema Reta, și închistream la gura sobei, pentru că ceara trebuia, n-aveam aparatura asta, Da. și ceara trebuia să fie tot timpul caldă. Și eu, bineînțeles că mai stricam din nou, pe care le făcea mama pe pară, nu era nicio problemă, sau le mâncam fierte. Deci pe la 6 ani închistream bine. La început a fost mai degrabă așa, era ceva normal, familia noastră mereu mergeam la colindat, cântam, ne îmbrăcam în costume, încondeiam, dar mai târziu, când am crescut și am intrat și eu la liceu și am cunoscut oameni care chiar sunt pasionați de chestia asta, într-un fel și eu am devenit mai pasionată și încrezătoare că e ceva foarte frumos. Reacția copiilor este extraordinară. Ei sunt primii care acceptă lucrurile acestea, nu au nevoie de foarte multă teorie și cred că simt energia frumoasă a lucrurilor acestora și le vin foarte la îndemână. Nu este nimic ciudat pentru ei, nu este nimic ieșit din comun. Când au săptămâna verde sau săptămâna altfel, încondeam ouă și le place. Modele simple, linii, mai mult linii, cercuri, dar învață. După ce fac un ou, primul ou, vor să-l facă și pe al doilea și pe al treilea și vor în fiecare an să facem un încondeat, le place. Păi mă numesc Carmen Cojanu, sunt din Brașov, original, născută, crescută în Brașov, am stat 40 de ani în Brașov și m-am căsătorit în Dumbrăvița și am venit aici. Și aici am descoperit foarte multe lucruri minunate. No, foarte bine. No, haideți înăuntru. Dar în Budureasa totuși se păstrează, nu numai la noi se încondează, la noi în casă, ci aproape în fiecare casă, la Paști, în Vinerea Mare, asta facem. Îmi prestim ouă, eu le fac din așa, că când o fac copiii mai mici, am zis că le fac pentru copii, după ce au crescut, m-am obișnuit și am rămas tot așa, cu obiceiul ăsta. În alte zone, acolo la noi, nu a fost așa ca la doamna Dorina, de exemplu, la Drăgoteni. Acolo erau hiriliți, așa se spune, adică avea reclamă că să-mi prestez cele mai frumoase ouă la Drăgoteni. Sunt Dorina Hanza, sunt din Drăgoteni, Comuna Remetea, județul Bihor, am 59 de ani. Nu știu dacă sunt mare maestră, nu încondez eu cel mai frumos, doar că
cum să spun, am pus suflet, mi-am dorit să transmit acest obicei mai departe, această tradiție, de fapt, credința bunicii mele a străbunilor noștri. Așa am primit acest obicei și așa am vrut să-l transmit mai departe, că nu doar desenăm acolo pe ouă ceva și asta e tot. În timp ce desenăm, medităm la ceva, ne gândim la ceva, avem un crez, avem un ideal. Dacă aș putea să spun într-un cuvânt, Botiza, culoare. Straiele astea populare au revenit. Și toată lumea le poartă cu cea mai mare plăcere. Și ție așa de drag când vezi lumea în straiele populare. Deci îs o pată de culoare. Am 75 de ani, mă numesc Gădriana, m-am născut aici în Săcele, chiar în casa asta. Acest meșteșug eu am practicat din copilărie cu tata. Aveam vreo 10 ani și tata m-a îndemnat cu apă tare. Făceam atunci, vopseam ou roșu și cu penița înmuiată în apa tare și făceam modelul. Nu așa. Am făcut isprava. Păi și eu făceam peste 100 de ouă, dar mă apucam de lunea sau așa, cu o săptămână înainte și le făceam cu ceară, care zicea că vrea să mai ție, le șerbea vinerea. Se alege oul în primul rând, să aibă o formă frumoasă, apoi se spală, se găurește, se golește de conținut, la început nu se golea. Se usucă, se regresează și se alege modelul în funcție de mărimea oului. Făceau cine avea ouă de pirchiță, că zicea că ouăle tare. Da. De pirchiță făceau. Și alea spărgeau toate celelalte ouă duminica la biserică și cine reușea să iasă câștigător lua și ouăle de la ceilalți. La noi așa era în ziua de Paște, toți mergeam și toți cu ouă, primeai ouă așa de la toată lumea, făceai schimb, nu, dădea, maică mea dădea la, știu eu, la vecinul, vecina îmi dădea mie și ciocneam pe acolo. Nu, ca copiii se bucurau când primeau. Și cu împistritul cum a început? Cum ai descoperit? Sau te-a învățat cineva din familie? Împistritul am fost cam autodidactă. Am căutat tot felul de informații, toate doamnele din sat care încă mai sunt câteva, care încă mai îmbistresc. Am furat modelele, m-am inspirat și din modelele mai elaborate și mult mai finuțe și mai frumoase din zona Beiușului. Astea se făceau circular pe ou. Dar roata Da. Și cum le zice? Cum le ziceți? Nu știu cum le zice la astea. Cu colțișori. Prima dată adunam ouăle. De obicei se selectează cele mai albe dintre ele, ca să iasă mai intensă culoarea, să iasă modelul mai frumos. Le pun într-un vas cu apă și cu oțet. Primul strat se spală datorită oțetului și rămân și mai albe și mai frumoase. Asta e diferența între ele, se vede că cele nespălate sunt puțin mai gălbui. Ideal ar fi să fie la o temperatură a camerei, pentru că se prinde mai ușor ceara pe ele. Altfel se poate desprinde, pentru că devine casantă și ea și atunci, pe când ar trebui vopsite, rămân cu goluri. Mă apuc să îți și arăt. Le spălăm, le punem la fiert, după aia le luăm pe o ziar să fie uscate, după ce sunt uscate le punem în vopsă și le punem într-o castron, le punem pe marginea sobei ca să fie tot timpul calde. Și apoi le facem cu ceară așa pe ele calde.
Ceara să fie foarte fierbinte pe foc, trebuie să fie foc. Și instrumentul cum se numește? Cu ce lucrați? Câscă. Aia este mi-a făcut tata meu, până n-o trăit. Poate au și 20 de ani. Că atunci bărbații făceau că țineau tot tradiția și știau că cum să le facă. La noi se zice plev, tablă de ce subțiră și făcea pe un ac de cusut, făcea și răsucie pe acul tabla aceea ca să poată să fie rotundă. Soțul meu a avut o mătușă că îmi chistrie cu pai. Eu n-am putut face. Da, cu pai. Sau este și un fel de iarbă care e mai mare și cu paiul acolo. Sau mai făcea mai de mult femeile cu pană de gâscă în capătul penii este ala cei tare, știi? Și cu ăla îl tăie frumos la capăt până era gaura aceea și apoi, nu, dar cu pană hoce te arzi, că nu poți să faci. Și lua de la gâscă sau de la chiurc, care era penile ale mai mari, știi, și de pe ele mai gros. De aici vine, de fapt, denumirea asta de câscă. Nu, și mai de la pană de mult gâscă. făceau... Acum le punem... Ou care e roșu iese, nu iese așa frumos. Dar asta dacă a fost alb, nu mai trebuie să punem vopsar, roșie și asta e Ouăle doar le treceți așa puțin, le învârtiți. Da, le învârtim în vopsar, le punem pe ziar Da. să se suce și apoi le punem și le chistrim. Și ne băgăm de treabă. Facem scărița asta, grebla asta care e și facem scărița și nu. Acum facem scărița. Tu chistrești așa cu linii drepte și cu exactitate? Nu, mătușa mea care chistrie joie și vinere. Sâmbătă, nu, poate că mai făcea ea, dar mai puțin, nu putea să facă, că făceam Paștele în cuptiură. Păi știi cum e ziua, sâmbătă e foarte scurtă. Foarte mult de lucru pe ele. Nu, trebuie să ai răbdare, ori după ce lucru. Eu, da, ce cald. Gata, și acum ducem un vas cu apă rece și punem oțet. Le punem acolo, le lăsăm vreo 15-20 de minute și apoi se spală. No, aici îi punem oțetul. Și apoi le punem aici și le spălăm. Gata. Și gata. Le putem pune în coșarcă. Se duce și cu asta, vezi ce frumos să face. Văd bune fructoarele așa, dar mie nu-mi place gel. Dar de unde ați învățat să împistriți? Păi am văzut cum presteau bătrâni. Când presteau la Pașă era vreme bună, faină, așa. Acum mereu afară muierile. Nu-l fac eu în el. Și ăsta cuptor s-a fost încărnat. Asta e chișuță. Eu m-am făcut-o. Era pleț de acela la sticle de uloi, ca de alumină, așa. Și dintre acela îl puceai modela, că era moale. Am să o încălzit și chișuța, vezi cum mere, strună. În ziua de Paști, seara, sâmbătă, meream la înviere și atunci dimineața vineam acasă și meream la beserică după amiază. Se făceau la Paștile Morților. Ia să-ți încălzească o țără. Dar de unde aveți culorile astea așa vechi? De când am fost fată. Când am De fost, atunci? da. Dar de unde se aduceau culorile astea?
Era un fel de praf și îl cumpărai și atunci un iețel de apă caldă și un pic de oțet. Și aici cu câte culori se împistreau așa? Cu albastru, rozosin închis, deschis, verde, galben. Verde era mai de multe culori. Vezi că lucru ai. M-a fost drag să-mi prieten. Orice lucru, m-a fost drag să-l fac. Ce vă place cel mai mult aici? Iată, e aerul curat, e apa bună și e liniște. Nu, mult bag aici. La tintă. Dacă ar fi caldă tinta, numai atâta odată l-ai întoarce. Da. Dar nu-i caldă și atunci trebuie să-l întorci de multe ori. Nu, hai cu dârza. Acum pristem ouă, la Paști, îmi pristem ouă cât a 75. Și ați învățat mulți oameni să împistrească. Păi, fiecare știu, nu? Și prunci. Ouăle împistrite se ciocneau? Da. Nu, pentru ce năcăjă să faci. Deloc îl spargea. Deci duminica dădeau... Da, alții le crapam două și atunci le puneam paparece. Sunt din Păiușeni, comuna Chisindia, județul Arad. Câți ani aveți? 76, împlinesc în 27 septembrie. De Paști și de înălțarea Domnului și atunci nu condem. Și acum acoperiți? Acoperi, da, și îl pun în roșu. În roșu. Și așa rămâne roșu, are? Roșu. Și după aceea îl mai puneți în ceva? În verde. De facem ouăle joi și sâmbătă. Lunea ne ducem cu ouăle și cu colăcei. Cojele dădeam la vaci. Se zice că e sfințit să nu se aruncă oriunde. Semnificația greblii, pentru că aici toate se lucrează manual. Acesta are semnificația unui coș. Adăugăm câte o floare. Floare, trandafir. Pe urmă am pus în roșu, când s-a uscat am umplut roșu să rămâne roșu. Când s-a uscat, am pus pe verde să rămâne verde, frunzele verdele și trandafirul roșu. Ăsta e modelul al nostru mai de demult. Pădurea, apa, aerul e sănătatea noastră. Și toată bogăția mea. Tocdele. Și de atunci satul ei zice că e pentru ea ca cam că toată lumea dacă ar avea. Se crede că are toată lumea în mâinile ei. Precum că e născută în satul ei. Atât de mult îl iubește. Aici s-a născut, aici s-a măritat, aici a îmbătrânit. Eu am crescut la Oradea, acolo am fost și la școală, dar, nu știu, aici ai libertate, e tărâmul miraculos, din orice punct de vedere, foarte frumos. Foarte multă liniște, foarte multă pace și din zona asta, nu știu, e minunat, e foarte frumos. Dar văd că numai așa, cele mai folosite modele sunt cu ferigă, cu brăduț, cu cruce. Da. Coarnele berbecului, cred că erau astea, nu? Pentru că astea erau în activitățile oamenilor, de fapt. Da, de asta le desenau oamenii. Și brăduțul, și feriga. Sunt și alea cele mai întâlnite, de fapt, la noi, în zonă. Le las vreo jumătate de oră pe foc și le mai verific din când în când.
Coși de ceapă. Și astea care erau cu vopsite chimic, știi, când le decojai, era și, tot erau coloranți din aia, treceau prin coajă, știi? Nu, îți dai seama că mă gândesc că nici sănătoase nu erau pentru... Dar băga și bureachi, dar nu unelul. Alea că de altele pune sfeclă roșii. Da, sau măcieșe am mai pus într-un an. Ceara se topește deasupra, se face ca o poșghiță de ulei, le scoatem pe ele tot așa într-un șervețel, într-o hârtie și se ung cu clisă. Și când se mai împistreau la Paști și la Paștele Morților, la săptămâna de pe Paști. Și cu coaja ce făceați? Scoteam tot duneale, le puneam în grădină. Le puneam plante, că zicea că nu le mâncă ciumașii dacă puneam ou. Alții le punea pe păreți, așa e. Cât e soarele de sus, găini care încercă. Că-s găinile surate și fac o închistrițate. De copii am început. Bine, și și nouă nu, copiilor da. ne plăcea foarte mult să încondeiem Da. ouă, să fim serioși. Cine, mama nu se ocupa cu încondeatul ăcea. Vrem, du-te și încondeiază. Și ne duceam, ne strângeam și încondeiam. Deci nu, mamele aveau treabă, aveau gospodărie. Vă zic că am învățat de la femeia aceea bătrână care venea la noi și ne închistrea ouă și de la nănașa mea. Totdeauna când ne apucam, acum nu ne-am făcut Sfânta Cruce și uite, am pătat ouă. Și totdeauna ne făceam Sfânta Cruce și ne apucam de închistrit. Mamă Cornelia, ce verde ai! Tare? Wow! No. Verdele ăla, aveam verde pe mai multe nuanțe, dacă făceam vopseaua mai tare, era verde închis, verde brotăcel și alb și roșu, cum era tradițional. Și aici toate ouăle, adică majoritatea ouălor, sunt făcute la noi cu brâu. Apar pe ouă modele de orice puteai să închistrești pe ou. Da. Deci aici este soarele, aici este pământul care cu ajutorul soarelui și cu ajutorul uneltelor agricole e rodnic. Aici flori, trifoi sunt, trifoiuri cu 4 foi, să poarte noroc. Aici e un întreg univers. Așa se numește modelul? Da, uitați, este un ochi acolo. Ăsta e coarnele berbecului. În timp, ele au fost stilizate. Modelul evoluat, a fost înfrumusețat. E așa atât de frumoase și când le ștergeai și străluceau, de-ți luau ochii. Deci am fost pur și simplu fascinată de închistrit. Și am păstrat tradiția. Sora mea a plecat la Brașov și am rămas eu, care tot timpul am închistrit și îi dădeam și ei de Paști ouă și le ducea și se mândrea cu ele la toți cunoscuții, că ce ouă frumoase să închistresc în Șercaia. Mă numesc Roxana Preda, locuiesc la Măgura de 20 de ani. Este așa o întreagă poveste, o întreagă devenire a mea, care s-a împletit cumva cu toate aceste elemente de, eu le spun, de spiritualitate românească. Știm toți despre oul de bran, nu? Pentru că apare în toate monografiile. Surprinzător, la Măgura nu știu pe nimeni să-și fi amintit măcar de lucrul acesta. Vorbeam despre atelierele pe care le organiza cândva, nu, pe la începutul veacului Regina Maria pentru femeile din zonă. Dar acum, de exemplu, am mulți prieteni care încondează și ne întâlnim și chiar facem așa ateliere. Sunt la o asociație Tinerii din ziua de azi și chiar încondeiem de Paști. Avem câte un condei pe care îl înmuiem în ceară topită. Ele au fost golite cu o siringă și se face gaura în ou, la fundul oului, cum s-ar zice, și se bagă aer și fiind presiune se scoate conținutul oului. Noi de obicei le facem doar roșii, așa este cel mai simplu. De obicei, părțile pe care vrem să le colorăm, trebuie să le lăsăm
libere, cum ar veni, să nu le umplem cu ceară. Și toate celelalte trebuie umplute cu ceară. Mie cred că îmi place mai mult că sunt înconjurată de munți și natura e cumva încă e în drepturile ei. Deci cumva peste tot acasă. Și cumva te simți în siguranță oriunde aș fi în sat, mă simt în siguranță. În școala generală se făcea lucru manual. Și una din mămici mereu venea cu un condei, dar venea cu o pană de gâscă. Și am învățat foarte multe modele și multe tehnici de la doamna tatu Silvia, după aceea m-am specializat cu domnul Micu Adrian de la Herman. Cel mai mult îmi place să lucrez pe ou de gâscă, preferabil ou albe, dar le albim și golite. Dar când faceți pentru dumneavoastră și în familie, le faceți pline? Nu. Sau toate sunt golite. Toate sunt golite, nu. Fac gaura, introduc aer cu siringa și iese conținutul. La început, oul se desenează cu ceară pe oul alb. Și se începe. Ceara este de albine. Dacă am văzut o floare frumoasă, o pot stiliza, o pot reprezenta și rămâne acolo. Deci eu îmi pun sufletul în oul ăsta. Îmi place foarte mult să fac biserici. Am șablon cu conturul exterior pe care îl desenez pe ou și după aceea interiorul fac cu mâna liberă. Vezi că e atât de modele? Da. Deci cam așa mi le-am conceput. Wow. Deci așa mi-am conceput. Deci când îl desenez, deja iau și pot să-l împart direct în câmpurile care trebuie să le fac. Și astea sunt... De exemplu, ăsta e Herman. Ăsta e Herman. Că trebuie să stea 5, 10 minute, 15. Depinde de ou. Depinde de ou. Și eu le șterg la argaz. Și acum lăsat la uscat, în 10 minute se poate șterge. Eu îmi pun un pic de suflet în oul ăla și fiecare când încondează un ou este foarte atent acolo când trage liniile, să nu greșească, să facă frumos și o părticică din sufletul lui, ca și la lucru manual. Da. Avem și în Beiuș apartament și o casă, nu stă nimeni. Aici e vatra. Iar pe vatră e totul. Dar cum îi zice la instrument? La noi îi zicem condei. Și condeiul dumneavoastră îl faceți? Da, eu mi le-am confecționat, să zic așa. Ăștia nu-și mai râd de mine că, hai, îmi prestește astăzi, așa, dimineața. Nu, îmi prestește astăzi ouă. În general, la noi femeile fac lucrul ăsta, nu fac bărbați. Eu l-am făcut așa că am zis că mă joc și din joc că mi-a ieșit. Deci nu știu dacă o să dispară, chiar mai repede o să dispară alte tradiții la noi decât împărăstitul ouălor. Sunt acum câțiva copilași care mai încearcă la școală, mai fac profesorii, educatorii cu ei, mai... Sunt și fete, tinerii care au început că ar vrea și ele să aibă la Paști și dacă nu face... Așa pline le puneți la păstrare, o fierte? Da, noi cam plini, noi nu le golim. Și aici în ce culori se... Numai roșu. Numai roșu. La noi numai roșu. Și mergeau cu ele la înviere? Mergeau la înviere la biserică. Mergeau și mai se lăudau și mai primea. Copiii, în general, aici la noi ouăle se dau la copii. Se dădeau de pomană după Da, aceea? așa se dădeau. Eu dădeam la copiii lui vecina dădea la ai mei. După ce se sfințeau Paștile și mâncam Paști, dădeam cioc la biserică. Atunci dădea cioc și copiii, și părinții, și toată lumea. Se spune că oul este mormântul lui Iisus și atunci când ciocnesc, mormântul este spart. Așa m-am trezit cu aceste obiceiuri în casă. De la cine ați învățat? De la mama, de la bunica și unchii mei îmi plisteau. Și astăzi avem bărbați care încondeiază ouă la noi în sat. Când se mai împistreau ouă în afară de Paști? Doar la Paști. Doar de la Duminica Tomii se mai împlistea. Da? Da, atunci la Duminica Tomii se duc pentru Paștele Morților. Da. De Paști, sigur, facem și pentru noi și facem pline și pentru cunoștințe de Paști. Mai de mult se încondeiau în Vinerea Mare. Acum noi încondeiem pe tot parcursul anului, acum le golim. La noi
Prea puțin duc coș ca să fie sfințit, dar se sfințește atunci la înviere. Atunci când iei paharul cu Paști, lași nou acolo un fel de ofrandă, nu știu, un dar pentru Iisus, pentru biserică. Îmi place să încep cu steaua, care simbolizează nașterea lui Iisus. Avem calea rătăcită, la noi nu îi spune așa, că îi spune cârligul fără capăt. Bunica mea nu ne dădea voie să facem linii ondulate pe ou. Probabil în imaginația ei simboliza șarpele, nu știu. Avem apoi frâul calului și mai sunt multe motive religioase, crucea, care e finalul, încheierea și pentru noi semnul de biruință. Important e să țină în mână condeiul, că nu se ține la fel ca și un pic sau un stilou. Și în timp ce lucrezi, trebuie să miști coul și nu condeiul. Și automat, când iei condeiul în mână, îți merge modelul. Da, de obicei, modelele astea le-am chistrit pe ouă. Aici, ăsta e de pe vremea bunicii. E un vas de lut, de fapt. Un păhărel, nu știu, din lut, în care am pus ceară de albine. Nu există două modele la fel. Deci fiecare model aș putea zice că e cumva unicat. Nu știu, le mai facem copiilor tot fel de modele cu flori, lăcrimioare, ghiocei. Cu cât e mai alb oul, cu atât o să fie mai frumos. Ați bun, un ucenic, dacă n-am, că băieții mi-s mari, fete nu mi-a dat Dumnezeu. De-a doilea n-am făcut niciunul. Bunica a fost născută în 1918. Din 1918 deja existau culorile chimice. Și zice că dacă pui cojile ouălor sfințite de la Paști în straturile cu ceapă, nu mai taie coropișnița. La fel cum cojile respective ne spunea că nu e voie să le mănânce animalele, nici pisici, nici... Bun, și acum tehnica de curățare. Și rămâne colorat, sub ceară, cum era ou. Dacă ai scris pe galben, rămâne galben, dacă ai scris pe alb, rămâne alb. Da. Deci ăsta este oul albastru. Dacă eu îmi chistresc, trebuie să-l decolorez în tărâțe. Și ovul, după ce l-am împistrit, l-am pus aici ca să îi se ducă vopseaua și o să rămână așa în relief. Deci asta a fost prima tehnică. Da. În dimineața de Paști, cu un bănuț de argint și cu un ou roșu, trebuia să te speli pe față. Ca să fii bogat tot anul și să-ți fie fața roșie ca ou. Făceam calea rătăcită, zicea cuibul, nu știu cum, cu florile albe în pădure, noi zicem florile Paștilor. Și ghiocei făceam orice. Asta ce e? E ca o stea? Coprina. Condeile ziceți? Da. Și cine le-a făcut? Eu. Că să face ăsta, să pune păr din coada la cal. Și pe părul ăla curge. Și am păr de mistriț. Și dau ceara și tot afară și iau 2-3 fire și le dui. Și apoi le bag pe gaura aia, așa. Da, așa le ziceați la ouă, încondeate sau le ziceați altfel? Nu, încondeate. Poate împistrite sau nu știu. Și închistrite, și da, închistrite mai multe culori. Și când le fierb, pui în oală așa, frunze de ceapă. Și apoi rămâne, uite, pe aici e galben. Da. De la foile de ceapă. Aha, deci se amestecă cumva. Și oamenii își dăruiau ouă? Copiii, și familiile așa între ele neamuri, da? Copiii, apoi umbla toată ziua de Paști după ouă. Apoi aici veneau că numai eu făceam. Ouăle astea se face în vinerea Paștilor. Că îi zice vinerea seacă. Da. Și să uscă tot ce e în el, să rămâne numai gălbinușul.
de sună. Restul și nu se strică, nu nimic, poți să le ții sute de ani. La muzeul satului era o ouă de 30 de ani acolo, care mai era numai coaja sau s-a spart unul și era ca un chihlimban, ca o mărgăluță maronie. Am învățat la vârsta de 12 ani de la bunica mea, Maria Voinescu, apoi mama, Valeria Moja. Am un model care mi-e foarte drag, pe care îl făcea bunica mea, Reginei Maria, străbunica, că era foarte amabilă, foarte sufletistă și atunci oamenii o îndrăgeau și îi făceau mici daruri, fiecare ce putea. Ouăle aici în Bran se făceau de Paști. Care era obiceiul? Care era tradiția? De Paști și se dădeau cadou la fetele, dădeau la băieți. Foloseau și culori naturale, coajă de măr pădureți, foi de ceapă, mă rog, vezi, mai iese și cu coș de nucă. Ce modele erau foarte cunoscute aici în Bran? Ce motive Păi, erau? sistemul solar, era cârligul ciobanului, era furca, era... Aveți acolo pe... Puteți să ne arătați dacă... Din astea, crucea, steaua în 6 colțuri, în 4, nunta la Bran. Nunta la Bran o făcea Elena Tătulea, care a fost la rânduire numită pentru încondeiate. Modelul care am învățat prima dată, asta a fost... Da? Da, cu stea cu cum spune? 6 stele. Întâi alegem modelul și atunci dăm seama în câte câmpuri trebuie să împărțim. Se pot împarte în 2, în 4, în 6, în 8, în 12 sau în 24. Modelele noastre se împart în 5-6 grupuri, modele cu flori, cu frunze, cu din asta geometrice care se iau din țesuturi sau din brodării sau ocupația țăranilor. Etnograful Șereș Andraș, după care prima dată am scris modelele. Da. Avem 50 de modele, din care 15 sunt din 7 sate din zona asta. Ou se făcea în Vinerea Mare. Bunica spunea, dacă oul este încondeiat și vopsit în roșu în Vinerea Mare, nu se strică. Nepoții mei și acum au oulețele scrise de ei în Vinerea Mare și s-au uscat, dar nu s-a stricat. Ouăle scrise sau încondeiate cu apă tare nu erau comestibile. Pentru consum, mama vopsea în coș de ceapă. Obiceiul la Ceangăi este să vopsim ou roșu. Și ciocneam și spuneam Hristos a înviat. Fetele așteptau stropitorii și în funcție ce model dădea băiatului, băiatul deja știa că va continua cu fata asta întâlnirile sau nu, pentru că fata deja vedea în el cum este. Dacă dădea un melc, atunci nu prea era încântat băiatul. Foarte frumoasă. Da, și mie îmi plac, așa că tot admir. Și soțul zice, nu mai admira că sunt frumoase. Ce vă place cel mai mult la locul acesta în care v-ați născut? Îmi plac oamenii, obiceiurile și zona, că suntem într-o zonă unde avem de toate. Și câmpie, și pădure, și aici m-am născut și aici vreau să rămân până pot. Eu cred că acum în fiecare casă deja e cineva care practică. Da. Ori copil, ori femei mai tinere care fac de Paști. De mulți ani m-am gândit cum ar fi să scoatem la iveală ouăle încondeate din Transilvania. Mă bucur că am mai găsit oameni care încă practică meșteșugul în ritual, adică doar de Paște. Fiecare sat
sau regiune are un om sau un înger, ca să zic așa, care se asigură că ceea ce contează cu adevărat pentru satul respectiv și pentru oamenii din el o să continue. Și ăsta este unul din semnele sănătoase ale unei tradiții care continuă.